Hei, astăzi vreau să vă arăt papagalii mei. Deci, să începem. Până aici sunt... Da. Cum puteți voi să stați în mișcare? N-aș rezista o zi. Și este mâncărica lor. Apica lor. Și ăsta mănâncă. Mănâncă. Dacă se scarpină. Ce față frumoasă ai! Ce vrei, mă? Vrei să te bag în seama? Nu te bag în seama. Iată ce frumos ești tu. Așa zici că ai o bar. Este mâncarea cu verde, cu roșu. Așa să... Foarte plin. Și asta e curcă. Ce o se urcă să facă, să dați, face... Tic, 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 se urcă pe... Da. Și aici niște chestii. Și cam atât de mare e curcă. Și aici sunt păpușile Barbie. Aici trebuie să fac câteva modificări. Bine, să vă arăt cum am făcut. Aici am încercat să fac ceva, dar nici am putut. Aici doarme. Asta mica. Mai deschide. Hai, culcă-te la loc. Nani, nani. Bă, taci, mă, că trezești fetița. Încă, așa e păpușa. Am primit-o de ziua mea. Bine, mâine e ziua mea, dar... Așa. Deci... Da. Și am pus așa. Asta așa... Aș vrea să fie. Așa. Așa. Asta e cutia. Cu ea am primit... Asta. Tot asta. Dar nu are abia și apărut. Asta. Am mai primit cu ea pantofei de am de jos. Așa, pe asta am pus mai și în asta aici, că am zis că așa s-ar prinde bine. Și aici o să fie doar haine și unghiile astea false. Un măluț. Și aici o broscuță. De la Kinder Lamp Abundă. O măsuță care cred că se cade, nu știu. Vezi? Stați cum se vede bine. Trebuie să te vezi bine. Gata. Bine, și aici ea a venit cu haina aceasta și cu haina aceasta. De asta. Vedeți că e diferită de asta. Așa. Haina asta am jucat eu cu ea. Dar ce-ți bă, odată? Așa, și pe ea nu încape. Ce asta? Nu încape, că sunt gras. Ai! A căzut masa și cu mine. Și aici am făcut eu un lacăn pentru aia mică, care mă tot. Și cu șervețele am avut eu nevoie și scoci. Acesta îl găsiți la depozit de Braven. Deci la alea de construcție îl găsiți. Să vă arăt tatăl vostru. Și cu portocuță. Și coață ros din asta. Și aici papușile dor. Și aici un telefon. Mă văd. E spart. Da. Și am rezervă 30. Da. Aici vă vedeți. Deci, asta e toată asta. Să revenim la papagali. Acum mănâncă și asta. Asta nu mânca niciodată. Uite, știu. Bine. Deoarece vară mereu cum mă îmbrac. Să stingem televizorul. Și știți că
M-am arătat camera și mă dau pe scaun ca să vedeți cum sunt îmbrăcată. Da, așa sunt îmbrăcată. În fiecare zi o să vă arăt cum sunt îmbrăcată. Fiecare dată o să sar. Da. Și dacă vreți să știți, filmez cu telefonul fratelui meu și el mai filmează. Și pune chestii, știi? E canalul meu, e și al tău, așa că nu pui doar păpuși, că alea sunt nebune. Bine, nu sunt nebune păpușile tale, dar păpușile sunt. Sper că vă place cum sunt îmbrăcată, mie îmi place foarte mult violeta. Mâine este ziua mea și o să vă arăt pe prietena mea, vă pup!